Stai așa că vine vara, te duc la Copacabana, să palmezi că stai la umbră, să ne fac toate în ciundă acolo, apoi mai urc. 210, bună seara, bine v-am găsit la un live pe canalul nostru de YouTube. Sunt aici cu muncă de fermier. Vă salut, prieteni! Vă salut și bine ați venit pe live-ul nostru. Sper să fim în număr cât mai mare. Cine mă ăsta? Merge la DJ Magic cu aia, ia uite. Coaie. Mă, ne-a băgat atât de dedicație, mă râdă, băieți. Ia uite, hai, intră și tu, Hyper, intră și tu, să văd tu. Oh, uite cu vioară! Cu vioara, ești prost? Bați, bă! Ia uite, ia uite. Ia uite. Dau pe chat? Stai că dau eu, Și dau. auzea cum vine acum. Dedicație pentru Bogdi, scrieți pe chat, Cum dedicație zice pentru Cristian acolo, Bogdi. ne adunăm o sârbă toți românii. Dedicație pentru Bogdi pe chat, dedicație pentru Bogdi pe chat, scrieți așa. Și dă la vioară de pe murți. Ia uite cu mixerul. Hai toți, vă rog, la acolo, duceți-vă să ne dăm dedicație. Și ca o paranteză, cum ar fi fost să ne adunăm toți, așa pe live, toți abonații care au fost fideli dintotdeauna, să fi fost aici. Hai că le mai băgăm acum Ia, altceva. dedicație pentru Bogdi, hai. Hai că trecem la melodiile noastre consacrate. Hai. Și mă bucur că v-am adus un zâmbet pe buze. Vă mulțumesc că sunteți aici cu mine pe live. Salutăm și pe Joker, și pe cine a mai intrat, și pe Maca, și pe Levi X. Bogdi. Și nu știu cine mai intră pe Bă, aici. dă dedicație, bă. Raid by Bogdi. Cine a dat raid? Bogdi. A dat cineva raid. Ia. Ce băgăm lui Bogdi ăsta, că uite ne-a dat un raid aici, cică. Hai să ne băgăm dedicație. Hai de Zero capul tot meu. așa. Cineva a intrat după alt live și a dat aici la noi mesaj. Ia zi, Ia ce uzi. facem? Oprești negativul și le cântăm la rece. Vioară rece. Hai să vă cântăm ceva la rece, că Auzi. așa La se face rece. treaba cum trebuie. Spune-le dacă avem fete care vor să mărite. Că îi băgăm Ia-ți mireasă ziua bună. Ia-ți Ia-ți ziua bună. Ia-ți mireasă ziua Ia-ți Bog de ziua bună, de la tactă, de la măta. Ia uzi. Olă! Mamă, e chiar la nuntă, gata. E chiar la nuntă. Hai bă, Hai Bogdi. Drăguții mei, nu-mi place. pentru Bogdi aici. Ia uzi, ia-ți priuță ziua bună. Ia-ți priuța ziua bună, te rog. Ia-ți priuța. Cred că o să Ia-ți Ia-ți Roxana ziua bună. Vă așteptăm Așa, pe la tată. ai. Ia-ți Roxana ziua bună. Ia-ți scrieți acolo pe chat să dea. Ia-ți Roxana ziua bună. Ok, hello. Au. Ceva la rece așa pentru abonații noștri. Ia-ți Roxana ziua bună. Alea din nou. Dedicație pentru Bogdi special cu Y. Bogdi. Să trăiești. Ia uzi. Ia uzi. Băgați aici link pe chat, dar nu știu dacă vă lasă. Ia-ți Roxana ziua bună. Să-i trimite lui Priuța. Să-i trimite lui Priuța. Cuiva trebuie să-i dau un moderator ca să-și posteze aici link-ul, nu știu. Hai că... Ia-ți Priuța.